Vreau să mă întorc acasă la Roma. Vreau să fac o baie. Vreau să fac o baie. De când am fost separat de ei, am tot avansat în necunoscut. În speranța că voi găsi o casă, m-am luat după urmele care păreau de la ceva târât. Dar ghinion, știu că mă cheamă africanul, dar asta nu înseamnă că sunt din Africa. De ce mama naibii trebuia să trec prin chinurile astea după ce am salvat Roma? La naiva! Câine? Câine om? Ce? Ce? Stați, stați, ce naiba? Opriți-vă! Ce naiba? Iar tu cine mai ești, împitule? Să nu te atingi de avionul meu prețios, măcară puțin! Sunt supărat, un străin, dacă ești american, să-ți dau una la tâmplă, împitule! Cine dracu ești, împitule? Voi, americani și britanici, sunteți cei sălbatici! Lua vă dracu să vă ia! El trebuie să fie acela care zbura cu chestia aia ciudată în lupta de la zidul de nord sau ceva de genul. Fața nu e așa plată. Era de așteptat de la un bărbat afurisit. Vă puteți atinge încă o dată avionul meu? Să știți că n-am să vă permit. Barbar ce sunteți! Să însemne că și el e drifter. Habar n-am despre ce vorbește. Ce rasă e! Nici măcar nu poate vorbi limba comună amărât prin Imperiul Roman. Trebuie că e dintr-o zonă subdezvoltată. Ți lipi careva dinți între ei? Spune ceva. Străile. Ce dracu, chiar și așa, trebuie să știe numele patriei mele. Roma! Roma? Sunt așa bucuros că am înțeles în sfârșit cum mă așteptam de la patria mea, măretul Imperiul Roman. Ești un inamic nenorocit! Tu, lavar dracu de dușman ciudat care mănâncă paste! Hei, zeul șerurilor a luat-o ia gazda! Zeul ăla e fricoșător, întrece orice limită! Prostule! De naiba de barbar! Prostule, trebuia să-ți ceri iertare, germane, măcar puțin! Dacă nu știi să vorbești latină, atunci mori!